Bun găsit tuturor la horoscopul zilei de 4 decembrie 2020. Încercați să vă țineți emoțiile sub control, indiferent de ce se întâmplă. Acest lucru este deosebit de important dimineața. După amiază va fi mai ușoară și promite întâlniri plăcute și conversații interesante. Acum să vedem cum va fi ziua pentru fiecare semn zodiacal în parte. Berbec și ascendent în Berbec. Ziua nu este cea mai ușoară, dar totuși este destul de reușită. Este în interesul tău să cultivi o relație bună cu cei care te pot ajuta, arătându-te în cea mai bună lumină și arătându-ți tot farmecul. Nu îți strica șansele cu grăbire excesivă sau cu schimbări de dispoziție. La locul de muncă, dinamismul reînnoit care te va motiva ar trebui să îți permită să lucrezi foarte mult și prin urmare să sări peste anumite etape. Nu îți irosi energia în lupte banale. Vei putea să îți consolidezi situația materială, cu condiția să îți gestionezi bugetul cu mare rigurozitate. E o misiune dificilă, dar nu imposibilă. Sfatul zilei de astăzi: întotdeauna mai bine să fii în siguranță decât să-ți pară rău. Nu uita asta. Taur și ascendent în Taur. Dacă ai planificate lucruri importante, nu le amâna până după amiaza. Nici o planetă nu îți va afecta în mod direct viața profesională. Aceasta nu înseamnă că nu se va întâmpla nimic. Vei dori să îți îmbunătățești situația profesională sau să te lansezi în noi proiecte. În ceea ce privește banii, șansele tale vor fi reale, dar rămân în continuare vigilente. În niciun caz nu trebuie să te apuci de afaceri riscante. Ai grijă de asemenea să nu fii nerăbdător și dacă trebuie să negociezi un contract, ar fi mai bine să nu fii prea exigent, pentru că vei risca ca totul să meargă prost. Cât privește sănătatea, practic nu ar trebui să ai probleme de această dată. Atenție însă, s-ar putea să fii puțin nervos. În caz de insomnie sau crize de anxietate, acordă-ți timp suplimentar pentru a te odihni, distrează-te și răsfață-te. Sfatul zilei de astăzi: ai grijă să nu pierzi oportunitățile bune. Gemeni și ascendenți în Gemeni. Nu te grăbi. Dimineața poate părea că toată lumea este împotriva ta, că toate ideile sunt rele și că toate întreprinderile sunt fără speranță. Totul va fi mult mai ușor dacă te poți înțelege bine cu partenerul tău. Povara vieții va fi mult mai ușoară. Vrei cu sinceritate ca cei dragi să fie fericiți, dar intențiile tale bune sunt adesea respinse și te gândești cu multă amărăciune în legătură cu aceasta. Acum este momentul să știi un lucru. Majoritatea oamenilor preferă să meargă în iad cu libertate deplină, decât să urce în cer sub constrângere. Dacă ești singur, vei putea beneficia de un aflux extraordinar de noroc în dragoste. Planeta Saturn te va ajuta să fii remarcat, să fii într-o formă excelentă, vesel, optimist și vei trage cu ușurință toate inimile în urma ta. Profesional, ritmul muncii va deveni frenetic. Vei lăsa șovăitorul, încetinitorul în spatele tău. Descoperirea ta va fi spectaculoasă. Ziua va fi propice deciziilor, bogate într-o anumită agresivitate, care te va putea ajuta să-ți aperi interesele sau să îți arăți autoritatea. Sfatul zilei de astăzi: monitorizează-ți sănătatea, în mod special abdomenul inferior. Rac și ascendent în Rac. Încerci să îi ajuți pe toți cei care se află într-o situație dificilă, dar acest lucru nu este întotdeauna posibil. Oamenii din jurul tău sunt adesea nemulțumiți de tine
și își exprimă afirmațiile în forma cea mai jignitoare. Tăcerea va fi cel mai rău dușman al relației tale de data aceasta. Într-adevăr, tu, care ai nevoie de atât de mult pentru a dialoga cu partenerul tău, pentru a-ți împărtăși entuziasmul, speranțele, dezamăgirile și pasiunile, riști să te închizi în tine. Împotriva acestei tendințe, va trebui să încerci să lupți. Cât privește finanțele, ar trebui să nu te răsfeți cu cheltuieli sălbatice. Străduiește-te să economisești bani și să îți gestionezi riguros bugetul, deoarece în curând vei trece printr-o perioadă slabă din punct de vedere financiar. Sfatul zilei de astăzi: nu te teme de dificultățile care te amenință. Leu și ascendent în Leu. Te pricepi să visezi și să planezi în nori, dar nu poți evalua cu adevărat situația actuală. De aceea riști să faci o greșeală, făcând ceva pe care ulterior îl vei regreta. Pe parcursul acestei zile, viața ta socială va tinde să fie agitată. Riști să te angajezi în exces și să îți pierzi mult timp și de asemenea libertatea. Nu îți risipi energia pentru a face față unor cauze care nu te pasionează cu adevărat. După activitatea și stresul din ultimele zile, astăzi ar fi un moment bun pentru a lua o respirație și pentru a te relaxa, pentru a recâștiga calmul minții, precum și al corpului. Nu fi mereu în mișcare, altfel eficiența ta va fi redusă. Sfatul zilei de astăzi: dacă ești supus unor obstacole, nu ceda la agresivitate sau descurajare. Străduiește-te să rămâi pozitiv. Fecioară și ascendentă în Fecioară. O zi minunată pentru întâlniri de afaceri, pentru interviuri, unde vei face o impresie bună. Va putea fi dificil să te concentrezi pe activități banale și repetitive. Dacă va trebui să lucrezi singur toată ziua, te vei plictisi foarte repede, dar dacă vei lucra în echipă, vei excela și vei simți cum sugestiile tale vor fi preluate de alții și apreciate. În rest, ziua va fi probabil agitată, influențată cu răutate de Pluto. Comportamentul tău va fi lipsit de logică și ar putea exista complicații sociale sau prietenoase. De asemenea, viața de familie va fi afectată de Neptun și Jupiter, care au tendința de a provoca ravagii și confuzie. Așadar, încearcă să organizezi cât mai bine viața acasă. De exemplu, făcându-i pe plac celui drag sau plecând într-o excursie împreună. Sfatul zilei de astăzi: rămâi discret cu privire la confidențialitatea ta. Balanță și ascendent în Balanță. Nu totul este ușor, dar rămâi optimist și situația poate fi schimbată în bine dacă încerci. Eliberează-ți imaginația. Astăzi ai nevoie de acțiuni neobișnuite, idei îndrăznețe și improvizații originale. Metodele uzuale nu îți vor permite să obții rezultatele dorite. Influența lui Mercur astăzi va accentua latura socială și deschisă a naturii tale. Te vei simți foarte confortabil peste tot, chiar și în evenimentele sociale pe care uneori le eviți. Nu vei fi foarte preocupat de problemele de bani chiar acum. Încearcă totuși să găsești mijloacele pentru a câștiga mai mult, deoarece banii, deși nu aduc fericire, contribuie la aceasta într-o măsură foarte mare, deoarece societatea noastră actuală este una de consum. Probabil că vei obține o ofertă bună cumpărând o proprietate la sfatul unui prieten. Sfatul zilei de astăzi: fă un pas înapoi și gândește-te cu atenție
înainte de a întreprinde orice transformare în viața ta. Scorpion și ascendent în Scorpion. Vei fi atras de oameni misterioși și uneori chiar de cei care își ascund golul minții în spatele perdelei de fum a cuvintelor goale. De fapt, vei fi mulțumit de puțin prea multă incertitudine și vei amâna la nesfârșit încheierea angajamentelor prietenoase. Influența lui Mercur va fi cu două tăișuri. Vei avea un flair pentru a găsi oferte bune, dar în același timp vei fi puțin prea înclinat să fii prea credul. Dacă vei întâlni oameni lipsiți de scrupule, ei vor putea abuza fără rușine. Nu fi prea nesăbuit astăzi. Avantajele și dezavantajele unei operațiuni vor trebui cântărite de fiecare dată. Sfatul zilei de astăzi: nu te împotmoli în câteva mici puncte slabe ale persoanei iubite. Iubește, că orice altceva nu este decât nimic. Săgetător și ascendent în Săgetător. Devii foarte nervos și mai ales degeaba. Îți vei gestiona situația financiară cu mare abilitate. Evitând riscurile nesăbuite, vei lua inițiative îndrăznețe și, în același timp, vei face investiții excelente. Va exista posibilitatea de a te deschide către o lume intelectuală sau spirituală care nu ți-a fost cunoscută până acum. Vei realiza acest lucru fie prin studiu, citire, fie prin asocierea cu persoane cu aceste interese sau cu persoane cu un nivel intelectual ridicat. În ceea ce privește munca, mediul planetar te va ajuta să știi cum să profiți de oportunități interesante din mers și să te prezinți cu îndemânare, fără a da impresia că umbrești pe nimeni. Cu toate acestea, îți va fi mai greu să-ți controlezi impulsivitatea, iar puterea de concentrare va scădea. Sfatul zilei de astăzi: nu te lăsa agățat într-un proiect ale cărui detalii sunt încă neclare. Capricorn și ascendent în Capricorn. O zi minunată pentru a petrece timpul cu oamenii care îți împărtășesc interesele comerciale, pasiunile creative sau hobby-urile. Vei putea învăța ceva util, primind sfaturi bune sau pur și simplu să faceți o echipă împreună. Dar vei avea o zi dificilă de trecut datorită mai mult decât probabil dificultăților financiare. Dar nu intra în panică. Dacă încerci să rezolvi aceste probleme cu calm, metodă și perseverență, vei putea ieși cu onoare. Mai presus de toate, nu te baza pe jocuri de noroc, indiferent de forma lor. Prezența lui Mercur îți poate juca trucuri, riști să acumulezi stângăcie sau, în unele cazuri, să ai de-a face cu un anturaj profesional foarte solicitant sau să dai dovadă de rea credință. Nu lăsa acest lucru să te doboare și fă un efort pentru a nu te deschide la critici. Sfatul zilei de astăzi: concentrează-ți energia pe lucrurile urgente, fără a-ți face griji cu privire la detaliile inutile. Vărsător și ascendent în Vărsător. Încearcă să nu îți asumi riscuri. Prudența este foarte importantă. Dacă te vei grăbi, vei putea ajunge într-o situație dificilă și vei putea pierde tot ceea ce ai obținut cu mare dificultate. Pluto și Jupiter te vor ajuta să te afirmi și să îți îndeplinești ambițiile, mai puțin timid decât de obicei, mai sigur pe tine și pe abilitățile tale. Nu vei ezita să te prezinți. Evită munca excesivă, mai ales
că de data aceasta corpul tău va fi mai sensibil la oboseală. Petrece seara în liniște, între ai tăi, fie urmărind televizorul, ascultând muzică sau citind autorii tăi preferați. Sfatul zilei de astăzi: fă obstacolele să te stimuleze în loc să te doboare. Pești și ascendenți în pești. Încearcă să îți menții echilibrul emoțional. Astăzi este dificil pentru că alții par să îți testeze deliberat răbdarea. În plus, multe lucruri nu vor merge așa cum era de așteptat și va trebui să schimbi rapid planurile. Cu cât vei fi mai flexibil, cu atât mai bine. Șomerii nativi vor avea astăzi șanse mari să găsească un loc de muncă, în timp ce ceilalți nativi ai zodiei vor obține o mare satisfacție din munca lor. Lasă-ți ceva timp pentru prieteni și relaxare, deoarece vor fi mulți oameni care vor căuta compania ta, popularitatea ta va crește și vei pierde multe oportunități dacă nu răspunzi la invitații sau avansuri. Dacă ești singur, ar trebui să întâlnești astăzi un suflet pereche printre prieteni. Vei face tot posibilul și până la urmă persoana pe care vei încerca să o prinzi în plasele tale chiar ar putea ajunge în brațele tale. Sfatul zilei de astăzi: nu te îndoi de capacitatea ta de a aduce fericire celor dragi.